Bună seara, felicitări, mister, cum ați savurat această primă partidă și această primă victorie? Dobar večer, cistitu mister, как что праздновате тази първа победа и как как почувствахте? Добър вечер на вас. Bună seara, благодаря за поздравленията. Mulțumesc pentru felicitări. Аз мисля, че първото по време играхме по-добре. Eu cred că în prima repriză am jucat mai bine. Така имахме контрол над мача, имахме ситуация, отбелязахме гол. Am avut control asupra meciului și am avut o situație în care am și marcat un gol. Имахме още две 100% възможности да вкараме, не успяхме. Am avut încă două posibilități 100%, dar n-am reușit să marcăm. Нещо, което не ми хареса в последните 10 минути на първото по време, ние имахме топката. O chestie care nu mi-a plăcut în ultimele 10 minute în prima repriză a fost că noi am avut mingea. Не бяхме под преса. Не бяхме под преса. Dar nu am fost sub presiune. И много лековато дадохме топката на противника. Някаква ситуация настана в 7-8 минути, в които забръкахме 4 или 5 пъти. Și foarte ușor am dat mingea adversarului și în 4-5 minute am greșit de 7 sau de 8 ori. Но с оглед на и на дербито, и на моментно състояние, толкова мача без победа, Uitându-ne la derby și că sănătate meciuri fără câștig. До голяма степен през втората част трите точки не бяха в главите, така аз мисля. În partea a doua, cele trei puncte cred eu au fost în capul nostru. И като че ли повече останахме да събраним и да не допускаме шанс пред нашата врата. Радващо е, че не успяхме така да дадем на противника чиста ситуация. Mai mult noi am stat și am apărat poarta noastră și n-am dat posibilitatea adversarului să marcheze. Имахме няколко ситуации в контратака, които можеше да реализираме по-добре. Am avut câteva situații în contraatac care puteam să realizăm mai bine. Но не успяхме да вкараме. Dar n-am reușit să marcăm. Трите точки бяха от изключително важно днес. Aceste trei puncte au fost de mare importanță astăzi. И това беше главната цел. Și asta a fost obiectivul principal. Така че имаме много работа. Așa că avem mult de lucru. Ne sme naiasno. Și asta o știm. Ce discurs le-ați ținut în vestiar înainte de a începe partida? Știu că le-ați spus ceva băieților, chiar au spus aici că le-ați ținut un discurs înainte de partida. Ce le-ați spus? Că fostim cazali predi mača, zašto tomu četa da kazaha po ranu če ste im govorili predi samia mača. Е, аз няма да кажа какво съм, това става между нас. Но се възпун, че имам борбит, аз рамоне între noi. Но все пак искам да ги поздравя. În primul rând vreau să le felicit. Така показаха желание и събиха до края. Au arătat voință și s-au luptat până în final. Да поздравя нашите фенове, които не бяха 12-ти играч днес. Astăzi, jucătorul numărul 12 au fost fanii noștri. И това е само пътя всички заедно към успеха. Și asta e drumul, toți împreună către victorie. V-au deranjat greșelile din defensivă, ba chiar la faza golului anulat de VAR v-a spus mâinile în cap. Sunteți îngrijorat de această fază defensivă și de greșelile care se fac? Мислите ли, че грешката на от фазата с гола, който беше анулиран от VAR, понеже ви сте сложили ръцете на главата, в смисъл, звучи дали сте се... Ми, вижте... Дали ingrijorat de greșelile din defensivă? И дали мислите... Дали имате някакви емоции за грешките, които правят в дефенса? Ми, вижте, футбол е игра на грешки. Футбол е un joc greșelilor. Така, всеки един, ние сме наясно, че всеки един бърка. Но и știm că fiecare poate greși. Но имаше днес 4-5 ситуации, които бяха много леки. Dar astăzi au fost 4-5 ситуации, care au fost foarte ușoare. Конкретно в тази ситуация топката беше в краката на Иван. Конкретно в ситуация аста мингеа фос ан пичоарле ло Иван. Така ние прецени толкова добре. Но жудекат foarte bine. И де факто я стопира на човека, който шутира. И де факто? Стопира топката на човека, който шутира. И де факто стопат мингеа ку ому каре дат шут. V-am întrebat de faza defensivă. Sunt jucători la Craiova, precum Colici, ce nu a marcat în acest sezon. Ivan, un alt jucător de la care se așteaptă mult, care nici el nu a marcat din august. Veți lucra în această pauză și această fază foarte, foarte mult la finalizare? Ai mai graci că tu Colici, că tu Ivan, cuito, ne să marchirăli, ne să caroli gol cu aut august. Мислите ли, че трябва да заложите повече на финализирането на фазите? Вижте, има във всички фази да работим.
Trebuie să lucrăm la toate fazele. Normal nu e, ако тие бяха реализирали днес, резултата не може да е 1-0. Este normal că dacă ei realizau astăzi, rezultatul nu era așa. Но да, се надявам в следващите мачове, така да... Eu sper în următoarele meciuri. Da pokazat podbro lice. Să arătăm o față mai bună. И тяхната работа е естествено да отбелязва. Și munca lor, evident, este să marcheze. Da, și работим. Da, o să lucreze pentru... Mulțumim tare mult! Noi vă mulțumim! Vă mulțumim, vi-as! Mulțumesc și eu!